Chiralesa! Ați anunțat că vine părintele. Ce frumos sunt îmbrăcați. Da, nu? În costumii naționale. Foarte frumos. Frig nu v-a fost? Nu. Că ați venit și ne-ați vestit că vine părintele cu sfințirea ghezmii, a apei și a casei noastre. Și voi tare sunteți frumos îmbrăcați, tare sunteți. Bine educat la școală, profesorii voștri. Fii sănătoși și la anul să veniți. În Iordan botezându-te tu, Doamne, închinarea treimii s-a arătat. Că glasul părintelui a mărturisit, fiindu-te tine numindu-te, ci Duhul în chip de porumbel a adeverit. Întărirea treimii s-a arătat. Că glasul părintelui a mărturisit ție, fiul iubit pe tine, fiul de porumbel adeverit, întărirea cuvântului. Hristoase Dumnezeule, binecuvintează casa, mâncarea, băutura, anul și pe robii tăi, că sfânte și toate le simțești, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. La mulți ani și sărbători fericite în continuare. Și bine v-am găsit, sau regăsit mai bine spus, în noul an 2019. Au trecut ca ieri. Mulțumim și mult. Pentru noi și pentru dumneavoastră. Totdeauna ne-am bucurat și ne luminați casele cu vocea blândă a dumneavoastră. Cu mare dragoste. V-am așteptat cu mari emoții și cu bucurie, vestind pentru că ne vestiți botezul Domnului, ne sfințiți apa și cu ea noi totul în jurul gospodăriilor noastre. Ne bucurăm mult de aceste zile care au o importanță și o semnificație religioasă deosebită. Ne rugăm Domnului să ne mai îngăduie să mai ajungem și anii care urmează și pentru sănătate, pentru toată lumea, pace să fie și multă înțelegere. Sigur că da. Mulțumim. Vă mulțumim din tot sufletul. Iată, au trecut cei 100 de ani de la Marea Unire și sperăm că în anul acesta care urmează, în 2019, să avem un an la fel de bun ca cel care a trecut, să comemorăm, eu știu, 30 de ani de la Revoluție. În 89-2019 au trecut și ăștia ca ieri. Dar sperăm că n-au fost degeaba sacrificiile făcute de către tineri, aceia de către oamenii care au luptat pentru libertatea noastră ca națiune și ca popor. Le mulțumim și Dumnezeu să ierte, să odihnească. Vă mulțumim frumos pentru primire și da, Dumnezeu să ne vedem cu bine și în noul an care vine. Astăzi umblăm din casă în casă cu prilejul vestirii botezului nașterii Domnului. Dați să ne reculegem că nu suntem pregătiți. Gata, când vreți. Merge. Mergem din casă în casă, vestim botezul Domnului nostru Iisus Hristos, cel pe care acum peste 2000 de ani a fost săvârșit de către Ioan Botezătorul la râul Iordanului. Astăzi se unește cerul cu pământul pentru faptul că se arată Sfânta Treime sau Teofania, așa cum știm noi creștinii, adică arătarea Sfintei Treime a lui Dumnezeu Tatăl, fiind mărturisit cu glasul din ceruri, acesta este Fiul meu cel iubit pentru care am binevoit. Fiul se află în apă, în râul Iordanului, iar Dumnezeu, Duhul Sfânt, se arată sub forma unui porumbel, stând deasupra Domnului nostru Iisus Hristos, iar Ioan Botezătorul, robul, se atinge de creștetul stăpânului și îl botează în acest râu.